Sunt foarte fericit pentru că am ajuns la un club atât de bine organizat, un club mare din Emiratele Arabe Unite. Sunt fericit și aștept cu nerăbdare să-mi cunosc colegii. Normal, trebuie să se aștepte, adică cu siguranță se așteaptă să marchez goluri. Eu sper să o fac, să-mi ajut cât mai mult echipa și să câștigăm cât mai multe meciuri și trofee. Da, am vorbit cu Mirel Rădoi și cu Cosmin Olăroiu. Mi-au spus că este un club mare, foarte bine organizat. Este o onoare foarte mare pentru mine dacă ajung aici. Cu siguranță să mă impun cât mai repede și să câștig cât mai multe trofee alături de Al Jazeera. Eu sper să-i ajut pe cei tineri cu experiența mea și împreună să facem lucruri foarte frumoase. Cea mai frumoasă probabil a fost aceea când am semnat cu Steaua București, pentru că atunci mi-am îndeplinit un vis. Nu mă interesează adică nu am nicio modalitate preferată. Îmi doresc ca mingea să intre în poartă, atât. Greu de spus, probabil tot în sport aș fi fost. Nu am o celebrare favorită, acolo este totul spontan pe teren. Eu zic să așteptați câteva săptămâni și să vedeți live. Antricotul de vită. Orice muzică românească. Gheorghe Hagi, Steven Gerrard, Adrian Mutu, mai mulți.